Iubitul meu, ai așa o imaginație bogată, dar cum ciudată că dealul nostru vieți, nu undeva, dar tu la negru. Dar voi m-am pregătit de 2 săptămâni înainte. De 2 săptămâni am dat comanda aici de masa asta. Da, lângă viceu? Ei, dar așa s-o primit. Oi, aici sunt niște locuri libere, așa libere. Și iar la negru, și viceu. Ești așa să-mi zici că de anul nu chiar așa de ușor găsești niște locuri libere. Și înci cu fața asta tare. Eu n-am înțeles, tu ești bărbat, ia așa lungă de la masa noastră. Dar așa sunt curși, vezi că oamenii mănâncă. Fii bărbat, alungă-i. Dar chiar scuzați, vă rog, vă întrerup. Nu vreau să vă supăr, să par nepoliticos, dar noi eu cu masa s-am comandat 2 săptămâni înainte. Da, nu chiar așa de ușor să găsești o masă liberă. Și cu animala asta e. Masa asta câte locuri are? 4. Voi cât sunteți? 2. Noi? 2. Și încă o dată câți? 4. Ai timp poți să o găti, poftă bună să te răspundă. Fii bărbat, ia-mă managerul ăsta. Dar poate mine managere cu fac. Ia și cheamă-l. Manager! Da, domnișoară, trebuie să spune ceva. Ia și spune, fii bărbat. S-a întâmplat așa nu prea politicos. E că au venit ăștia 2 și ne-au ocupat masă. Eu Da, lângă viceu. Dar noi vrem să rămânem mandori. Acum și rezolvăm. O, Rică, de când nu ne-am văzut. Și mai casă. E ca Nicu, hipopotamus, da? E pătinim aici, ori. S-au venit că ești de 2 muși și ne-o scap de romantică. Parcă așa ar trebui și știi? Auzi, noi acum și rezolvăm. Păi hai încearcă. Auzi, băiete, ți-ai luat lucrurile și ai plecat de aici. Dar de dacă oamenii s-au ocupat. Tu ești o pietică, tu ești un muc. Hai. Dar animala asta și ni. Păi ăsta-i ușor eu, e broilere, băieță, hrănesc chirici. Aia cam sunt greșit. Așa e, mănânc tăți știi. Hai, dar hai, dacă trebuie ceva, Hai, nu da, ce să... Bună seara! Scoate bici! Am zis că văd nimărea. Vă ne-ați știu că zic. Ca și rău nebună! Rămân că mă-mi place mie. Știu. Parcă știu că ești aici. Hai, e pe bierii la... Bun, hai, ceau. E sănătos. Să ne dau sănătate. E și băișor. Cred că și în bună ribală, vezi? E că bat, dragi, ha? Bună ribală, vă rog. Na, pentru zi toată. Băi, am mai mâncat, n-ai și... Băișor, hai, și trebuie să zici? Mulțumesc de masă, că v-ați bune și gustoase, și dar ești bucătreasă. Și să la urmare. Tu așa ești bărbat la mine. Da, vezi cum i-am aruncat. Wow, eu după tine ca după perete. Da, n-ai vreo 200 de lei, mă, din mână să ajung să plătesc. Ale, hampi.